să explice suferința. Când a venit în lume ca să pună în capăt suferinței. Dumnezeu a venit în lume ca să umple suferința umană cu prezența Lui. A fost ca o revelație pentru mine. Și am înțeles că în suferința noastră noi eram plini de prezența lui Iisus Hristos. Viața părintelui Gheorghe Calciu nu poate fi citită doar ca o biografie, ca o succesiune de evenimente dintr-un secol tulburat. Ea se deschide înaintea noastră ca o icoană vie, ca o chemare de a vedea cum Dumnezeu își plămădește sfinții din lutul cel mai smerit și îi trece prin focul suferinței pentru a-i face transparenți la lumină. Într-un colț al deltei Dunării, acolo unde apele brațului Sfântul Gheorghe își croiesc drum printre trestii și unde cerul se apleacă aproape de pământ, în satul Mahmudia, se năștea la 23 noiembrie 1925, ca ultimul copil al unei familii numeroase de țărani. România mare se înfăptuise de curând, iar țara respira speranță și încredere. În acel mic univers de sat, între brazda plugului și clopotul bisericii, s-a înfiripat viața celui care avea să fie peste ani părintele Gheorghe Calciu, mărturisitor al lui Hristos și pildă de dragoste jertfelnică. Mama sa, femeie de o sfințenie tăcută, l-a învățat cea dintâi rugăciune prin însăși viața ei. Ea le spunea copiilor că dacă nu știu să se roage, durerea picioarelor la slujbă este însăși rugăciunea lor către Dumnezeu. Din aceste cuvinte simple, copilul Gheorghe a înțeles că Dumnezeu primește și lacrimă și neputință, că în fața lui nimic nu se pierde zadarnic. Mai târziu avea să spună că de la mama sa a învățat mai multă teologie decât din toate cărțile școlilor înalte. Această simplitate în care se arată profunzimea credinței l-a însoțit întreaga sa viață. Încă din copilărie a cunoscut lumina necreată, taborică, o vedenie a grădinii sale strălucind într-o lumină fără umbre, unde timpul se anula. Era o chemare, nu către o viață comodă, ci către o viață arsă de dorul lui Dumnezeu.
Ca licean la Tulcea, a gustat frumusețea culturii, literatura, știința, dar și camaraderia frățiilor de cruce. Visul său era să fie medic, să aline durerile locuitorilor satului său. Dar viața, atunci când este atinsă de Dumnezeu, rareori urmează planurile noastre. După război, România a fost înghițită de comunism. Student la medicină, tânărul Gheorghe a fost arestat pentru simpla prietenie cu un coleg din frățiile de cruce. 16 ani de temniță l-au smuls din lumea de afară și l-au aruncat în adâncul iadului pământesc. A cunoscut temnița Piteștiului, infernul reeducării, unde sufletul era torturat să se lepede de sine și de Hristos. El însuși a căzut, a făcut compromisuri, dar cu smerenie a mărturisit: Dumnezeu m-a ridicat. Și poate aici este cheia. Sfințenia nu este lipsa căderii, ci ridicarea prin har. Din suferința lui a răsărit o înțelegere adâncă. Sufletul, chiar dacă este zdrobit, înmugurește din nou, așa cum ramura frântă a unui copac renaște. La Gherla și apoi la Casim Cajilavei, în cavoul fără aer, Gheorghe Calciu a învățat iubirea până la jertfa de sine. Își oferă sângele pentru Constantin Oprișan, îl hrănește cu propria lui hrană pe Marcel Petrișor, îi veghează ca un înger păzitor. În bezna aceea, unde oamenii erau reduși la instincte, el a arătat că omul devine cu adevărat om atunci când iubește mai mult decât se iubește pe sine. Eliberat în 1964, după ani de temniță ar fi putut să rămână un om frânt, dar a ales drumul preoției și al slujirii. Profesor la seminarul Radu Vodă, era iubit de tineri pentru că vorbea cu inima, nu doar cu mintea. În 1978 a avut curajul să rostească faimoasele 7 cuvinte către tineri, într-o vreme când Ceaușescu dărâma biserici și încerca să stârpească credința. Acele cuvinte au fost ca o sămânță de foc aruncată în inimile tinerilor. Pentru ele, părintele a fost din nou întemnițat. A fost arestat, torturat, închis la aiud. Dar și acolo, în întuneric, a văzut lumina taborică a lui Hristos, iar mărturia lui este limpede. Nici o închisoare nu poate închide un suflet care se roagă. Rugăciunea inimii l-a acoperit ca un zid în timpul anchetelor. Să trăiți. Cetățene Calciu Gheorghe Dumitreasa, vă informăm că în baza decretului 411 pe 1984, semnat de tovarășul Nicolae Ceaușescu, președintele Republicii Socialiste România, ați fost grațiat cu obligația de a părăsi țara. Pleased to have you. Thank you. Father Calciu, Romania. Happy to see you. Human rights will continue to be a major part of our foreign policy. But you all know that, and again, I want to thank you and recognize again how much you do for this cause. There it is. Signed and ready to be delivered.
I wrote a letter to Mr. President about the situation in Romania in 15th of November. Expulzat în America în 1985, sub presiunea politică internațională asupra lui Ceaușescu, părintele Calciu a început o viață nouă, de la zero, ca un străin. A muncit în construcții, apoi a devenit preot la Biserica Sfânta Cruce din Washington, care s-a transformat sub dragostea lui într-o adevărată familie duhovnicească. Multe suflete, ortodoxi și neortodoxi, au găsit acolo căldură și mângâiere și s-au întors la Dumnezeu. La sfârșitul vieții, diagnosticat cu cancer, a dorit să mai sărute încă o dată pământul României. După ce a vizitat-o pentru ultima oară, a murit în 2006, în ziua intrării Maicii Domnului în biserică, ca și cum însăși născătoarea l-ar fi condus de mână spre împărăția veșnică. A fost înmormântat în țară, conform dorinței sale, la mănăstirea Petru Vodă, printre brazii Moldovei, unde mii de credincioși i-au însoțit trupul, ca pe un martor al lui Hristos și un părinte iubitor. Viața părintelui Gheorghe Calciu este o meditație asupra suferinței și a biruinței. Ea ne arată că omul nu se definește prin ceea ce îi se ia, ci prin ceea ce dăruiește el însuși. Și mai ales că dragostea aceea care se jertfește, care spală, care hrănește, care nu se cruță, este singura forță care face ca viața să fie mai tare decât moartea. De aceea, privind la el, putem spune că în istoria noastră, nici zidurile și nici regimurile nu dăinuiesc, ci oamenii care au ars pentru adevăr. Iar părintele Gheorghe Calciu arde și astăzi în inimile celor care l-au cunoscut sau care doar îi citesc viața, pentru că el nu a fost un om al compromisului, ci un om al iubirii absolute. Viața părintelui Gheorghe Calciu este un drum prin suferință și lumină. El a arătat că sufletul nu se zdrobește, că iubirea biruie moartea și că singura comoară nepieritoare este dragostea pentru Hristos și pentru aproapele. Din această comoară, el împărtășește și astăzi firimituri din pâinea iubirii, care nu se împuținează și care face omul nemuritor. Fie să avem cu toții parte de sfintele sale rugăciuni,